Zâmbetul lui Sharon. Episodul 10. Înșfacă și fugi. Ați simțit vreodată că viața e îngrozitor de plictisitoare? Părinții voștri lucrează, voi mergeți la școală și cam asta e tot. Pentru Maria și pentru mine, plictiseala era groaznică. Mi se părea că trebuie să se întâmple ceva aici. Trebuia doar să vedem ce. Nu-i nimeni pe aici. O să lovească cealaltă mașină? Ah, bine, e jalnic. Mi-a venit o idee. Ce-om fi crezut noi? Nu știu, voiam o întoarcere în timp? Ce soluție aveam decât să mergem acasă și să ne uităm la televizor? Canalul nostru vă prezintă cea mai tare muzică a momentului, dar asta nu e tot. Vrem să descoperim viitoare staruri. Una dintre ele ai putea fi chiar tu. Ești talentat? Vino, participă la audițiile noastre și ai șansa să apari la televizor. Poți chiar să câștigi o excursie în Hawaii. Hawaii? Așa că, ce mai aștepți? Vino! Știi ce mortal e să faci surfing acolo? De la asta a pornit. Din momentul acela, Maria și aproape fiecare copil din oraș erau convinși că au tot ce le trebuie să devină faimoși. Maria era convinsă că singurul fel în care puteai să câștigi concursul era să te lipești de ăștia. După părerea ei, tipii erau grozavi. Nu ți-am zis eu că sunt super? Ia, uită-te la Amber. E tipa aia pe care am văzut-o la festival. E curajoasă. Am fost buni! Super! Hai mai repede, să nu plece! Hei, uită-te la ele! Ia uite, ce-i cu puștioaica aia blondă? Binișor! Niște amatoare! Mersi, ne distram un pic. De fapt, suntem mai bune decât atât. O să participați la audițiile organizate de TV3? Nu, ce salea? Ce vrei să faci? O să vezi. Voi unde trăiți? În peșteri? Îmi place, e bună! Ce-ar fi să vină cu noi? După ce termini Amber, apare brunețica și execută câteva figuri în încheierea spectacolului. Scăpăm de fata aia blondă! Ce? Și vom câștiga! Scuză-mă, asta n-are să se întâmple. E numărul meu, al meu. Nici să nu te gândești că o să-l împart cu o puștioaică. Ce mai era de zis? După părerea mea, șansa noastră de a deveni vedete era zero. Pentru Maria însă era cu totul altceva. Nu știam ce are de gând să facă, dar știam că va face ceva. Era clar că n-are de gând să renunțe la excursia în Hawaii. Nu poți să te ascunzi acolo toată ziua să bei chestia aia și să-ți plângi de milă. Nu sunt o puștoaică. Era doar invidioasă, Maria. Nu e evident? Poate că nu-s așa de bună ca ea, dar puștoaică asta chiar că nu-s.
Nu ești deloc o pușteaică. Ești mult prea bună pentru trupa lor. Crede-mă. Tu chiar crezi asta? Spune! Păi, vreau să zic, cui îi pasă că sunt talentați și s-ar putea să câștige concursul? Asta n-are nicio importanță. Știam că asta vei zice. Încă un suc, vă rog frumos. Maria, e autoservire. Stai! Pun pariu că pe ea n-a făcut-o nimeni puștoaică. Nu e așa că se îmbracă super? Și ce coafură are? Crezi că doarme cu părul făcut așa? Hei, ultimul CD al Linei. Am cumpărat și eu unul. Să mergem, Zec. E super! Merită să-l cumperi. Oh, aș vrea să-l pot cumpăra, dar sunt cam pe jantă. Dacă n-am destui bani să-mi cumpăr ce vreau, folosesc îndemânarea degetelor. Știți voi, servește-te. Maria, e nebună. Ăsta-i furt. Și ce mare brânză! Oh, am uitat! Copilașii nu fac chestii din astea. Asta ar putea să-i supere pe mămica și tăticu. Nu sunt un copilaș. Hei, așteaptă-mă! Wow, ce mai cursă! Ești complet nebună. Da, n-am crezut că ai curajul să o faci. Ți-am spus că nu sunt copilaș. Maria! Ce naiba faci? Ține, e pentru tine. Da? Nu-mi venea să cred. Știam că Maria făcea uneori paradă, dar să furi un CD era altceva. Și dacă aveți nevoie de noi pentru spectacol, suntem aici. Bună încercare, dar ce să zic, chiar că nu avem nevoie de voi. Oricum, mersi pentru CD. Ce? Dar cine e șeful? Ea? Ce tâmpenie! E nedrept! M-a provocat să iau CD-ul ăla, l-am luat și tot nu vrea să mă primească în trupa lor. Hai să uităm de chestia asta, bine? Ai dreptate, n-avem nevoie de ei. Oh! Ar trebui să ne facem un program al nostru. Noi? Da, avem deja o mare parte din el, de ce nu? Și să fim mai umilite decât am fost azi? Nici nu mă gândesc. Care-i problema ta? Doar tu ai zis că Amber era invidioasă pe mine și că sunt prea bună pentru trupa lor. Trebuie doar să mai exersăm și vom ajunge să facem surf în Hawaii. Nu voiam să fiu eu aceea care o trezește pe Maria din visul ei despre Hawaii, dar în același timp eram îngrijorată de ambiția ei. Mă mai gândesc. Adam nu prea întârzie la cină. Da, fixam ceasul după stomacul lui. Cu cât mă gândeam mai mult la ce făcuse Maria, cu atât mă speriam mai tare. Mă întrebam, ce se va întâmpla data viitoare când va dori să impresioneze pe cineva? Avea cumva de gând să devină cleptomană? Ești foarte tăcută, Sharon. Ce s-a întâmplat? Ce? Oh, nu prea mi-e foame. Scuze că am întârziat. Miroase bine. Te superi? Ce zici? Zice că are o veste bună. Mi-am găsit o slujbă. E grozav, scumpule. Și ce vei face? Voi lucra pentru TV3. Știți, canalul ăla de televiziune. Beton. Vei lucra acolo și în timpul concursului? Da, au nevoie de cineva mare. Probabil ca bodyguard. Abia aștept să am bani pentru mașina aceea decapotabilă. Felicitări, scumpule. Sunt foarte mândră de tine. Chiar și Adam urma să fie în mijlocul evenimentelor, iar eu nu voi fi decât sora tipului care păzește toate vedetele din oraș. Mi se potrivește.
E ușor, vezi? Nu-i mare lucru? Da. Ce-i? Ce s-a întâmplat? Ești încă supărată pe mine că am luat CD-ul. Supărată nu. Uimită. Mai termină, Sharon. Ce-i așa mare lucru? Dar dacă ai fi fost prinsă, atunci ar fi fost mare lucru. Dar n-am fost prinsă. Hai, Sharon, nu mă mai cicăli. Dansează cu mine, vrei? Te rog și promit că nu o să mai fur niciodată. Chiar aveam să rămân singura persoană din școală care nu participa la concursul ăla tâmpit. Ce faci? Îmi place! Da! Puteam să stau deoparte când toți cei pe care îi cunoșteam urmau să devină vedete? Bun, ai câștigat. Arată-mi din nou combinația. Bine! Hei! Gata pentru marea audiție? De unde ai ochelarii ăștia, trăznet? Magazin cu reducere, prin îndemânarea degetelor. Adică i-ai furat? Bine că nu urli. Dar mi-ai promis că n-ai să o mai faci. Păcat că nu ți-am luat și ție. Maria, vorbesc serios, trebuie să mergi la psihiatru. Foarte nostim. Arăt super cu ei, nu crezi? Iar eu arăt atât de neinteresant. Poate găsim ceva la mama ta. Hei, ce faci? Nu mă lasă niciodată să-i împrumut lucrurile. Nu, te îmbătrânesc. Mai bine să ne gândim la altceva. Aha! Încearcă-i pe ăștia. Sunt identici cu cei pe care îi poartă Nina. Mama i-a primit de curând, de la noul ei prieten. Sunt perfecți, trebuie să-i porți. Nu știu. Îi împrumuți doar, nu-i furi. Îi iau numai pentru vreo 2 ore. N-o să-și dea seama. E toată lumea aici. Ia uită-te! Nu-mi vine să cred că au de gând să facă asta. Sharon! Nu știam că participați la audiție. Te știu de undeva? Sunt eu. Mă topesc. Mi se pare mie sau chiar miros îngrozitor? Adam, asta faci aici? Faci pe televizorul uriaș? Iar pentru cultura ta generală pot să știi că sunt mascota lor oficială. Da, o slujbă foarte importantă. Da, să înveselesc mulțimea. Pe noi sigur ne-ai distrat. Excelent! Asta și voiam. Succes! Își dorește foarte mult mașina. În sfârșit, hai să intrăm. Cum îmi arată machiajul? Să mai pun puțin ruj? Arăți bine. Ce? Cercelul mamei! Oh, nu! Oh, nu! Nu-mi vine să cred! Nu l-ai găsit! Nu o să-l găsim, e prea întuneric. Știam eu că n-ar fi trebuit să-l iau, știam! Știam! Bună treabă, fetițo! L-am văzut! Dacă aș putea să-l agăț cu chestia asta... Sharon! Mai am un pic! Sharon! Nu mă mai zgâlțâi!
Cred că ne-am pierdut rândul. Ce vrei să spui? Eram în spatele tipului cu acordeonul. Știu, dar nu-l văd nicăieri. Eram pe undeva pe aici, nu? Nu recunosc pe nimeni. Hei, eram în fața voastră. Nu mai sunteți. Stai să-ți explic. Am pierdut ceva important și am ieșit din rând ca să-l căutăm. Cred că mă confundă cu cineva căruia îi pasă. Lasă-o în pace, Sharon, haide. Și unde mergem? Mergem la capătul rândului. Dar așa nu o să ajungem niciodată înăuntru. Și ce fac cu cercelul? Va trebui să cumpăr altul înainte ca mama să-și dea seama. Da, e un model foarte căutat. Dacă am putea găsi o pereche identică, ar fi grozav. Acolo, uite! Ah, da. E super, sunt perfecți. Și cât costă? 125. Dolari? Ce ne facem acum? Mai gândiți-vă, fetelor. Magazinul de bijuterii. Bună, e deschis? Da. Până la ce oră? 8. N-am atâția bani. Ce mă fac? Dacă îi spun mamei adevărul, o să se enerveze. Păi, ce-ar fi să știi tu? Maria, Te întinzi, pui mâna pe ei și fugi spre ușă. ai înnebunit? Ține minte, nu lua eticheta. Asta declanșează alarma. Ești sigură că nu o să se declanșeze? Am fost eu prinsă vreodată? Ce-a fost asta? Aparatul meu dentar. Numele? Sharon Pitts. Maria Wong. Și păreau niște fete atât de drăguțe. Ne pare foarte rău, domnule. Nu voiam să facem nimic rău. Nu o să scăpați cu ne pare rău, fetelor. Acesta e un furt serios. Ne duceți la închisoare? Depinde, dacă domnul Ling depune plângere, atunci va hotărî judecătorul. Judecătorul? Dar mai întâi să-i sunăm pe părinții voștri. Alo? Mami, sunt eu, Sharon. Îți amintești? Unica ta fiică. Mama n-a strigat la mine, nici măcar nu mi-a făcut morală. A fost mult mai rău. Oh. N-a mai vorbit cu mine. Îi era atât de rușine că nici nu mă privea. Dintr-o dată am început să-l respect pe fratele meu mai mare. Purta un costum urât mirositor în care îi era cald doar ca să adune bani pentru mașină. Ce mă făcuse să cred că eram atât de specială încât să iau lucruri fără să muncesc pentru ele? După cele întâmplate azi, urma să ajung probabil într-un centru de reeducare pentru minori și încă îi datoram mamei o pereche de cercei. Și acum, momentul așteptat de toată lumea. Câștigătoarea concursului nostru este trupa Amber și prietenii. Din fericire, domnul Ling n-a depus plângere. Zicea că dacă vom munci ca să câștigăm bani pentru o pereche de cercei, atunci am învățat lecția. Așa a și fost. În cele din urmă am ajuns faimoase făcând curățenie în studioul unde lucra TJ. Pentru moment, asta ne era destul.